Salutare și bine ați venit la vlogul nou de intermittent fasting. Vreau să fac introducere pentru că am uitat să postez sâmbătă o parte din vlog, pentru că a fost filmat cu aparatul și am uitat complet. Așa că o să o introduc în partea de început a acestui vlog. Și apoi veți vedea continuarea cu dimineața care a urmat în ziua nouă. Așa că vizionare plăcută! Și din ăștia. Da. Oare ăștia-s picanți? Ce fain, ia uite. Și aici îți vine tele, wow, ce mari sunt. Da? S-o grămadă. Dar astea cred că o să le las aici. Așa. Trecem la doua, care cred că-s din castraveți. Așa. Și Vegeta. Ce tare. Da. Foarte tare, mamă, dar ce mari sunt, wow! Wow, wow, wow! Cred că mi s-a închis telefonul. Foarte tare. Și cred că aici sunt numai castraveți. Da. Și mai mici, și mai mari, wow! Sunt super, abia aștept să-i gust. Dar sunt sigură că au gustul ăla de solar. Mirosul, nu mai zic. Da. Mulțumim Nugabi de la Matca pentru toate aceste recolte. O să probabil o să fac cu ardei și cu roșiile sau o să mai cumpăr niște roșii, niște zacuscă, dar o să vedem. Cred că o să și mâncăm așa, dar o să fac și o mică zacuscă pentru că mi-am dorit de mult să fac și-o pentru prima dată o zacuscă. Dar da. O să fac niște poze și cam astea fac. N-am putut să rezist tentației. Așa că l-am tăiat și am gustat deja. Exact gustul adică castravete autentic. Și foarte moale și foarte, cum să zic, fresh, foarte suculent. Partea asta din interior e foarte fină. Crispy. Coaja e crispy. Wow. Îmi place maxim. Scuzați dezordinea din spate, dar așa se întâmplă după un weekend întreg. Așa cum o vedeți bine. Nu prea am lumină. Excelent. Recomand 100% castraveți de Matca. Sunt super, super buni. Am și ardei. O să încerc mâine. Că mâine este duminică și o să iau cu mine și câțiva la muncă. Să dau la colegi și sunt curioasă dacă ăștia sunt picanți. Așa cred. Cred că sunt din ăștia spicy. Pentru că așa mi se pare că am mai văzut. Da, acum vom vedea. Mai în continuare. Și roșiile-s curioasă. Știu că-s pe ducă. Mi-a spus Gabi că sunt cam ultimele. Dar chiar așa o să gust tot așa mâine. Să vedem cum sunt. Și din restul care s-au stricat un pic sau ceva, o să fac suc sau... Văd eu. Oricum, sunt bineveniți.
Ia să vă citelește. Monster vieții. Vă salut și eu din ziua noua de intermittent fasting, cred. Aseară n-am mai apucat să vorbesc cu voi, dar o să vorbim acasă mai multe despre ce s-a întâmplat. Momentan mi-am luat un meal deal de la Tesco. Am venit până la școală, dar am venit degeaba că noi am intrat în vacanță. Ce fain! Ce fain contrastează mouă cu albastru. Așa, ce spuneam, și am aflat că suntem în vacanță și trebuie să... Mâine avem deadline-ul pentru assignment. Foarte fain, n-am știut, am crezut că e decembrie. Și acum trebuie să vedem cum o dregem, pentru că e groasă. Trebuie să cerem o prelungire cu un motiv bun. Să vedem ce scoatem și... nu știu ce am să mai zic. Da, și trebuie să ne întoarcem acasă, bineînțeles, că n-avem ce să facem. Seravi. Da. Vorbim pe drum sau poate acasă mai bine despre ce s-a întâmplat aseară. Ca seara nu m-am simțit deloc bine și n-am mai filmat nimic, așa că ne auzim mai târziu. Am luat acea disperație. Somon și brânzică. Și măcar are pâine integrală, pâine neagră. E bun, bun așa. Ca și ciupercile. Mamă, mănânc ciuperci crude. N-au nimic, sunt foarte bune. Despre ziua de azi. Am devenit la școală degeaba. Sunt niște poști. E frumoasă. E a mea. Ea e găsana mea. Dar și când noi slăbim, să fiu bomba bombelor. Mai te văd eu atunci ce mai zici tu, găsana mea. Direct a spus-o. Mai zi o dată, ca să te-am aici înregistrat. În viață nu contează dacă e gras sau slab. Important este să nu fii gras. Lasă asta, zi ce ai zis mai devreme. Ca să te-am aici înregistrat. Da, oricum ești perfect. Oricum, da. Mă iubești așa cum sunt, nu? Da, pentru că ești perfect. Nu? Nu. Vine să plâng. Mai rar ca să vezi soț. Soți care să zică despre soțile lor, care nu arată bine, că... Adică nu stai un detaliu, sincer. Contează aspectul fizic, că de-aia te îndrăgostești, da, inițial. Consider că e foarte important aspectul fizic la început. Bineînțeles că trebuie să ai grijă de tine și ca să fii sănătos și ca să îl atragi pe celălalt. Dar mai mult decât asta, la un anumit punct în viață, nu mai pui accent așa tare pe chestiile astea. Pui accent pe comportament, pe... dragostea asta interioară, nu știu cum să mă exprim. Da, mă, deja dragostea a luat alt sens. Da. Un fel de... E next level. Da. Păi da, ții la celălalt, da, pentru ceea ce este, nu pentru cum arată, știi? Și... Da. Da, am filozofat un pic, dar e important să avem și discuții din astea, pentru că chiar dacă sunt destul de personale, important să gândim sănătos, eu așa cred. Că asta e o gândire sănătoasă, nu dacă pui niște limite, pui niște... Nu mai simți nimica pentru tine. Da, exact. Eu nu te mai iubesc. Te-s căsătorit de 3 ani, 5 ani și ea îi zice că nu mai simt ca la început, nu mai te iubesc, nu mai simt că te iubesc. Păi nu mai simți, normal că nu mai simți. Trebuie să fii conștient că ai cum să mai simți. Da, normal. Ai fluturi în stomac, what the fuck. Ba, ai fluturi în stomac la anumite chestii, dar nu e cum e la început, da, normal. La început totul s-a bazat chiar numai pe asta. Da. Sper că v-am prins așa în discuții și sunt curioasă și de părerea voastră. Ce credeți despre plăcutul ăsta, chiar dacă, de exemplu, fata sau bărbatul s-a schimbat de la primul an de relație sau de la... Adică e normal să după căsătorie te mai schimbi un lucru. Ia.
hai să zicem că nu te-ai îndrășat, da? Adică nu, nu a fost ceva controlabil, da? O avut unul din dintre căsătoriți, o avut un accident sau ceva. Așa. Nu știu, au rămas cu sechele, au rămas fără un picior, au rămas la față, poate da. S-au străcat la față, s-au dezmembrat, s-au desfigurat. Așa. Ce faci de acum? Îți cauți pe altcineva? Nu mai ești atras de el, nu mai îl iubești? Ideea e că noi trebuie să ne reamintim ce am zis la... cum se numește? Credință și... În jurământ. Loialitate și... Atunci când faci jurămintele, spui și la bine și la greu, asta era ideea. Și normal că atunci când, de exemplu, se întâmplă ceva cu partenerul tău, ori slăbește, ori se îngrașă, ori are un accident și rămâne la pat sau chestii astea, tu trebuie să rămâi acolo, lângă el, asta e important. Treci de etapa asta de plăcut fizic și de pus accent numai pe chestiile astea superficiale sau de suprafață. Și deja treci la next level, eu așa cred. Și cu anii ce trec, ea automat iubirea se transformă, nu mai este ca la început o iubire... Da, dar trebuie să realizezi transformarea asta. Păi da. Nu realizezi și nu ești conștient. Asta e problema, aici vine problema. Și să crezi că, băi, eu nu mai simt nimic pentru asta, frate, nici eu nu mai iubesc pe omul ăsta, ești prost. Aici intervine toată problema și schimbarea, când oamenii nu mai... oamenii nu mai conștientizează că s-au produs niște schimbări și că e normal să se producă niște schimbări. Ei cred că iubirea trebuie să rămână la același nivel. Nu e adevărat. Iubirea se mărește, se transformă. Sunt multe de discutat pe tema asta. Trebuie să ne facem temele de acasă și să avem și cuvintele la noi, pentru că ne-am capit tot cuvintele. La mine e problema, da, și la mine e problema când pun când mă pun în fața camerei, îmi pierd cuvintele, nu mai știu ce voiam să zic. Când închid camera, îmi vin toate și eu trebuie să dau update la soft, că nu prea mai funcționează bine multitasking. Da. Nu, la mine asta e problema. Uneori când n-am camera în față, vin foarte multe idei, pentru că stau și mă gândesc profund și de asta cred că e bine să-ți faci așa un fel de schiță înainte de a filma un videoclip, pentru că îți fug niște idei și atunci când îți vin ideile să le ai o foaie să le scrii, nu? Dar bine, oricum că discuția asta a fost pe nepus în masă. Probabil oamenii trăiesc cu impresia că, adică acum iau cazul meu, că este despre canalul meu, e despre mine. Sau impresia că dacă eu m-am îngrășat, vezi, Doamne, tu nu mă mai iubești sau chestii de astea. Chiar așa, adică probabil au fost momente nu mai grele. Nu a fost niciun moment în care să nu te iubesc. Ce ai iubit? Nu? Dacă nu te iubesc, am plecat. Sau nu ce-am arătat. Ei, da. Eu asta cred. Dacă eu nu mă iubesc, cum să mă iubești tu? Înțelegi? Pentru că se reflectă treaba asta. Zic că cum e la mine cu Dumnezeu. Ia. Eu când s-a zis o dată că te iubesc, ca să schimbi treaba asta, trebuie să se întâmple ceva foarte grav. Cum ar fi? Cum ar fi să nu fii loială, să mă bați, să mă... Viste care există, nu pot să trec ca să nu te mai iubesc, înțelegi? Nu am mai lăsat din discuția noastră pentru că devenise destul de personală, așa că o să fac un vlog special cu tema aceasta. Dacă aveți întrebări, chiar mi-ar plăcea să le puneți în comentarii, ca să putem să facem un vlog exact despre subiectul acesta, despre relații, despre iubirea care se schimbă din timp. Și subiectul acesta cred că o să fie un subiect interesant, așa că nu ezitați să-mi puneți întrebări și vom face cât de curând un vlog despre asta. Pentru cine o să am o salată cu legume de la Matca, care deja am gustat-o și e super bună. Nu știu, dar au cu totul alt gust legumele, cel puțin ardei, castraveții. Sunt super faine. Adevărat, roșiile nu mai sunt de sezon, dar chiar și așa și ele au gust și miros și îmi plac foarte mult. Așa că poftă bună să am și ne auzim mai târziu la încheierea vlogului, pentru că nu mă simt prea bine.
Astăzi am mâncat cam prost și ieri. Și bă, probabil trebuie să sunt în perioada aceea lunii când trebuie să-mi vină și de asta nu mă simt prea bine. Dar în rest o să ne auzim mai târziu cu concluzia. Am mai făcut aici la mine pe canal băutura asta, dar o fac și acum pentru că este o băutură de iarnă, să zicem așa. Am pus aici clementine, măr, merișoare, astea nu știu cum se numesc exact, condimentele astea, dar sunt niște condimente care miros super fain și dau fain gust la băutură. Portocală și nu știu dacă mai trebuia să mai pun cuișoare, dar nu am momentan. Și am pus doar ce este pe de aici. Este foarte bună și foarte sănătoasă, are un gust super fain. O să-i pun un pic de miere. Ori dacă nu, merge servită și așa, pentru că își ia gust din fructe. Mi-mi place foarte mult aspectul și mirosul pe care îl faci în casă. De asta îl fac când vine perioada iernii. Și o să vă arăt și vouă cum arată. E ca un ceai, dar e mult mai gustos. Mai degrabă ca un suc, așa, ca un compot. Așa că o să vă arăt rezultatul final la urmă. Cam așa arată la final. Am pus și puțină lămâie și puțină miere. Am zis să fac și o încheiere pentru vlogul de astăzi, pentru că e deja foarte târziu și v-am să mai spun așa două chestiuțe și apoi să ne auzim mâine, bineînțeles. Zilele astea v-am zis că nu m-am simțit foarte bine, cel puțin de vreo două zile așa, mă încearcă iar probabil o răceală și totodată trebuie să ieși perioada aceea lunii, trebuie să-mi vină menstruația. Și atunci mai mult am dormit, mai mult am stat așa și n-am făcut mai nimic, nici măcar curățenie, nici măcar prea multă plimbare, nu am făcut, adică n-am ieșit deloc să mă plimb, doar ce am ieșit azi cu Zara să-i fac câteva poze și atât. În rest am stat și m-am odihnit, dacă l-au zis pe Daniel pe fundal să-l ignorați, că se joacă, dar sper să vină și zile mai bune. Mâine o să încerc să fac curățenie și chestii din astea, pentru că joi o să fie zi de mers cu pisicile la castrat. Și o să fie destul de greu, mă gândesc că trebuie să am grijă cu ele. După aia o să fie mai greu și cu alimentația, cred că nu o să fie așa ușor. Și o să aibă și probabil guler din ăla, pentru ca să nu se lingă. Dar vom vedea până atunci. Vorbesc de pe acum pentru joi, azi fiind... Azi e luni, mâine marți, normal ar fi trebuit să fie zi de universitate, dar noi avem vacanță, după cum v-am zis astăzi. Și așa că trebuie să-mi planific alte chestiuțe. Dacă o să-mi găsesc niște shifturi, o să mă duc la muncă, dacă nu, o să fiu tot acasă. Asta până o să reușesc să-mi găsesc un job. Nici acum nu am găsit ceva așa stabil, așa că încă e vacanță la mine. Lucrez doar duminica. Cu atât mai mult că stau acasă, pot să fac exerciții, pot să mănânc mai puțin, pot să fac organizare, pot să fac chestii astea, dar pentru că sunt răcită și am starea asta, nu prea am avut chef zilele astea să fac nimic, doar am stat și am dormit. Deci am venit acasă de unde am fost la oraș, dacă am gătit și după gătit m-am pus în pat și m-am uitat la ceva și am adormit, n-am făcut nimic interesant. Voiam să mergem în vizită, să mergem să vizităm... la Seven Sisters de Redcliffe, parcă așa se numește, unde au fost și cei de la The Royal Singer și au filmat. Doar că vremea e cam ciudățică și momentan eu v-am spus că noi nu prea ne plimbăm, sau nu știu dacă v-am povestit, noi nu prea ne plimbăm momentan pentru că avem alte planuri, avem alte investiții de făcut și... nu este chiar o perioadă în care noi să ne putem distra, să mergem să vizităm, să cheltuim bani așa pe vizite și pe chestii din astea. Mai ieșim așa la un film, mai ieșim așa la mâncat în oraș, chestii din astea, pentru că n-ai cum să stai numai în casă nebunești. Dar în mod special păstrăm banii pentru alte treburi. O să vorbim și despre asta când o să vină momentul potrivit. M-a întrebat cineva...
că am postat iar pe Instagram un link unde puteți să-mi puneți întrebări anonime, pentru că știu că e greu ca persoană fizică să uneori să pui niște întrebări, poate mai personale, poate mai îndrăznețe. Și atunci am pus acolo un link cu o aplicație pe care o folosesc, NGL se numește, și am primit o întrebare, m-a întrebat cineva că dacă ne facem casă sau ne cumpărăm casă sau ceva de genul. Nu, nu este vorba de o casă, o să vedeți la momentul potrivit, dar o să fac probabil și un Q&A cu întrebări dacă o să primesc mai multe. Am primit deja vreo 4. Dar dacă o să primesc mai multe, o să fac un Q&A, dacă nu o să-l includ tot așa într-un daily vlog sau pur și simplu o să răspund pe Instagram, o să vedem mâine. Dar ce vreau să vă spun, asta că momentan o să mergem probabil undeva prin apropiere, dacă o să mergem într-o zi. Obișnuiam de obicei pe weekend, pe sabat să mergem, dar vom vedea, eu încă trag de Daniel că nici el nu e genul care să iasă neapărat și vrea și să strângem bani, dar când o să vină momentul să ieșim, o să știți, pentru că o să filmez, bineînțeles. Da, vreau să închid că se aude Daniel foarte tare. I-am zis să facă liniște, să mă lase să filmez, dar nu se poate. Așa e, trebuie să le înțeleg și pe el. Și vedem mâine, poate reușește Daniel să meargă să vadă niște vanuri, pentru că el o să înceapă munca cât de curând. Și el a avut o vacanță destul de mare. Poate o să povestim despre asta. Vreau să povestesc, fac un videoclip în mod special despre Amazon. Deci aplicație de la Amazon. O să vedem, poate, dacă o să vi se pară interesant, să-mi spuneți în comentarii ca să știu. Interesant, mă rog, curios, de ce și vrei, dacă vreți să mai știți așa chestii despre Amazon. Dar da, până atunci vă las, că deja sunt super adormită. Am așezat și toate legumele în frigider ca să fie safe, ca să nu se strice. Și probabil dacă o să am destule legume și dacă o să am chef, probabil o să fac zacuscă. Mereu mi-am dorit să fac, dar mi-a fost frică, nu știu de ce. Și aici în Anglia e și mai greu cu legumele, dar o să vedem. Ne auzim mâine cel mai bine, când o să fiu mai lucidă și mai neadormită. Așa că v-am pupat, să aveți o zi sau o seară frumoasă și ne vedem din nou, zic, mâine la următorul vlog.